Salut! Salut! Eu sunt Camelia. Eu sunt Maxim. Astăzi vă prezentăm rețeta de gogoși cu ciocolată. Ce punem aici? Jumătate de pahar de ulei Și jumătate de pahar de apă caldă. două pahare de făină, o lingură de zahăr și amestecăm bine. Acesta este aluatul. Trebuie să-l împărțim în bucăți. L-am împărțit egal Și acum facem gogoșele. Mi-au ieșit 9 gogoșele. Pentru umplutură ne trebuie de cremă de ciocolată. Acum torcem aluatul și luăm crema de Nutella de ciocolată și punem câte o linguriță la mijloc. Acum lipim mărginile. Am închis ciocolata în interior. Cuptorul, gogoșelele merg la cuptor pentru 15 minute. La 200 de grade. Iată desertul cum ne-a primit. Poftă bună! Bun apetit! Pa, pa!